Deci, miercuri a fost pe ordinea de zi la Comisia de Muncă, reunită la cele două camere, și Senat și Camera Deputaților, aprobarea ordonanței de urgență a Guvernului numărul 34 pe 2009 cu privire la rectificarea bugetară pe anul 2009 și reglementarea unor măsuri financiare fiscale. Într-adevăr, se propune introducerea unor modificări în volumul și structura veniturilor și cheltuielilor bugetare, cu impact asupra creșterii deficitului bugetar de la 2,8% cât a fost în forma inițială a legii bugetului și aprobat în Parlament, se propune un deficit bugetar de 4,6% din PIB, atât cât de fapt a fost dispus, sau eu știu, de către Fondul Monetar Internațional. Sunt anumite modificări eu știu, privind interzicerea cumpărării de autoturisme, mobilier, dar treburile acestea au mai fost și nu știu dacă sunt niște măsuri care menite să reducă atât cheltuielile încât să avem noi un câștig de pe treaba aceasta. Dar, repet, sau eu știu, vă mai spun încă o dată că prin înființarea celor 3 ministere, prin înființarea unor agenții guvernamentale care să dea eu știu, să acopere clientela politică, deci asta nu face decât să ne gândim la exagerarea sau exacerbarea unor cheltuieli bugetare, nici de cum reducerea acestora și nu poate decât să ne îngrijoreze. De asemenea, sunt niște modificări de TVA privind la achizițiile de autoturisme. Legat de suma forfetară, azi dumneavoastră este foarte comentată și discutată în mass media. Ea nu aduce decât știu să zic, aș putea spune că este o aberație, practic, pentru că se modifică și codul fiscal. Sunt anumite societăți comerciale care sunt la limita existenței acestora, a suportabilității unor taxe către stat. În această cauză, zic eu că această sumă forfetară nu este binevenită în momentul de față. Noi, grupul parlamentar al Partidului Național Liberal, vom depune o moțiune de cenzură, bineînțeles împreună cu grupul parlamentar cu UDMR, pentru ca să avem numărul de parlamentari necesari. Dar după ce va fi discutată această lege în Parlament privind rectificarea bugetară. Ceea ce trebuie spus că în loc ca fiscalitatea să se reducă, ea se mărește pe zi ce trece și în loc ca să fie sprijiniți agenții economici, dimpotrivă, ei le mai se dă câte un pumn așa în cap ca să stea capul la cutie. Deci, practic, nu sunt măsuri economice care să învigoreze economia. De asemenea, aș putea să vă spun un alt aspect. La Ministerul Agriculturii sau Ministerul Agriculturii s-au redus, sau, eu știu, din sumele acordate inițial, s-a redus cu 2,1 miliarde de lei, s-a redus sumele alocate. Aceasta nu face decât să ne îngrijoreze și mai mult. Știți că am avut discuție pe tema aceasta, că era un buget foarte mic și la alocarea inițială. Nu face decât să ne îngrijoreze legat, în primul rând, de formele de sprijin pentru fermieri, de asemenea sumele necesare pentru cofinanțare pentru programele naționale de dezvoltare rurală și celelalte programe post-aderare. Am solicitat Ministerul Agriculturii sau Ministrul Agriculturii să ne pună la dispoziție care sunt posibilitățile în continuare de a funcționa acest minister. O să primim răspunsul, însă răspunsul să fie foarte evaziv, că vom căuta, vom face, vom trece și așa mai departe, așa cum au tendința de a comunica de fiecare dată. Deci, trebuie să o spun cu toată răspunderea că acest guvern nu împarte decât sărăcia, nu
bogăția și fermierii, știu, agricultorii sunt foarte îngrijorați, am fost contactat în ultima perioadă de foarte mulți. Dom'le, ce ne facem? Pentru că acest guvern practic ne îngroapă total. Noi nu putem fi competitivi cu fermierii din Uniunea Europeană, deci fermierii noștri nu pot fi competitivi cu fermierii din Uniunea Europeană, produsele lor sunt mai ieftine, vin pe piața românească, este foarte îngrijorător faptul că peste 70% din produsele alimentare sunt provenite din Uniunea Europeană și, de asemenea, este foarte îngrijorător că o parte din banii folosiți de către noi în supermarketuri sau în alte, așa, nu se mai întorc în România sau nu se mai întorc în circuitul acesta al producției. Și din această cauză zic eu că este o treabă foarte, foarte gravă.